Comitetul de urgență al Federației Române de Fotbal a aprobat listele observatorilor de arbitri pentru Liga a doua și Liga a treia sezonul 2020-2021. Astfel, pe lista nominală a observatorilor oficiali de arbitri aprobați de Comisia Centrală de Arbitri pentru a activa la jocurile din actualul sezon al Ligii a doua, se regăsește un singur sucevean, Constantin Gheorghe. În schimb, pe lista nominală a observatorilor oficiali de arbitri care pot activa la meciurile de Liga a treia în sezonul 2020-2021 se află doi suceveni. Este vorba despre Marius Șuhan și Ioan Filipciuc.